Salutare lupișorilor și bine v-am găsit la un ultim episod pe acest canal. Dacă vă întrebați de ce sunt pe canalul lui The Blackwell și nu pe al meu, să știți că nu am copiat numele din la ea, s-a întâmplat. Nu vreau să copiez nimic aici. Eu am vrut să creez un canal de Gacha Life, să postez, să vă placă vouă. Am făcut 20 de abonați, vă mulțumesc din suflet. Dar am o mică problemă. YouTube-ul nu prea mai m-a lăsat. Poate pentru voi videoclipurile acelea de Gacha Life durează câteva secunde sau poate un minut, două, dar pentru mine durează jumătate de oră, chiar poate o oră dacă e mai mare videoclipul. Nu știți, până îmi bag intro-ul, până îmi bag outro-ul, până editez muzica, mai ales la episoade cu muzica, mamă, cât mi-a luat la Rice, am filmat de 50 de ori și nu mi-a mers. Și da, poate mă întrebați de ce sunt pe canalul ei, e pentru că am vrut să o susțin și pe ea puțin, pentru că ea a fost primul meu abonat, îi mulțumesc din suflet că pentru că m-a ajutat cu canalul. Am pornit de jos și uitați, împreună avem 40 de abonați. Vă recomand să intrați și pe canalul ei, care îl aveți în descriere. Stați puțin. Așa, copiat. Acum o să-l bag și în descriere la videoclip. Deci să vă dați și la o mică abonare. Să facă și am 40 de abonați. Și la ultimul videoclip acesta să-i lăsați și câteva provocări. Da. În câteva luni, adică după ziua mea, după 29 august, da, pe 29 august este ziua mea, deci prin septembrie, la începutul lui septembrie, pe 2 sau pe 3, o să-mi iau o tabletă și poate o să ne apucăm acolo cu un nou canal de pe YouTube. Și da. Dacă v-a plăcut videoclipul, apăsați și voi un like, subscribe. De fapt, nu mai subscribe. Mai mult vă recomand să vă dezabonați de la mine, să vă abonați toți la ea. Pentru că face și ea niște videoclipuri extrem de mișto. Deci, chiar are câteva videoclipuri, tot face cu cât mai mare calitate. Și chiar se ocupă de videoclipuri. Vă mulțumesc pentru vizionare, iar noi ne auzim poate cu următorul canal. Pa, pa!